Da, din păcate am întâlnit și ce nu aș fi sperat să întâlnesc și încerc să-mi dau seama care ar putea fi cauza. Pentru că a fost izolat, stânga, dreapta, mâncare au avut și totuși supul ăsta este mort cu totul. Nu văd nici o albină să fi supraviețuit. De ce oare? Se pare că toate sunt moarte, iar pe fund la fel. Nu văd nicio urmă de șoarece, de nimic. Chiar nu pot să-mi dau seama ce ar fi putut cauza mortalitatea asta. Da, deci ăsta este compromis. O să mă ocup de el puțin mai târziu. Chiar foarte, foarte ciudat. Adică nu a avut nimic în minus față de ceilalți stupi. Podișorul este ok, podișorul am pus o grămadă de cartoane, adică nu e condens, nu nimic. Oare ce ar fi putut să le atace? Sper să fie caz singular. Stupul ăsta a fost bombă. Bomba a fost. A avut anul trecut, acum 2 ani cu siguranță, a avut cel mai mare randament. Mă rog, chiar dacă eu nu țin stupii pentru miere, dar în momentul în care am recoltat și eu așa pentru familie, ăsta a dat cea mai multă miere, cea mai puternică familie. Da, păcat. Hai să vedem ce avem mai departe.